Când am scris textul ăsta, am zis că nu o să postez clipul sau cel puțin nu îl fac public. Am evitat subiectul ăsta și multe altele pentru că am considerat că primul pas este să prezint mesajul Bibliei. Ce ne spune Biblia și care este mesajul lui Dumnezeu în același timp? Iar mesajul este că Dumnezeu ne-a împăcat cu sine prin Iisus Hristos. Ceea ce era imposibil pentru noi a făcut Dumnezeu. Așa că înainte de toate, înainte ca lucrurile bune să vină, trebuie să facem pace. Acesta este primul pas. Facem pace cu Dumnezeu și prin asta suntem numiți copii ai lui Dumnezeu. Și știm că suntem copiii lui pentru că Dumnezeu ne-a dat o garanție. Spiritul Sfânt este dovada că Dumnezeu locuiește în noi. El este ghidul care ne ajută să navigăm prin viață. El este garanția că noi aparținem lui Dumnezeu. El este pecetea proprietății. De asta există comunități care, deși sunt creștine, nu au viață, nu vibrează, pentru că lipsește fix esența creștinismului, adică spiritul adevărului. Iisus în acel timp le-a vorbit oamenilor doar prin pilde. Și apostolii l-au întrebat, de ce le vorbești oamenilor prin pilde? De ce nu le spui clar și le-au explicat ce ai spus? Iisus începe și le răspunde și spune, pentru că vouă a fost dat să cunoașteți tainele împărăției cerurilor, iar lor nu le-a fost dat. Întrebarea ce se naște din aceste cuvinte este următoarea. Cui i-a fost dat să cunoască tainele împărăției și cui nu i-a fost dat? Și dacă nu i-a fost dat, de ce nu i-a fost dat? Iisus continuă și le spune, celui ce are, îi se va da și va avea din belșug, iar de la cel ce n-are, îi se va lua chiar și ceea ce are. Înțelegem deci din continuarea răspunsului că unor oameni nu li s-a dat să cunoască tainele împărăției pentru că ei nu au ceva anume. Dar ce nu au unii și au alții? Mai departe spune, de aceea le vorbesc în pilde pentru că ei, deși au ochi, nu văd și au urechi, nu aud, nici nu înțeleg. Și cu privire la ei se împlinesc cuvintele lui Isaia care zice, veți auzi cu urechile voastre și nu veți înțelege, veți privi cu ochii voștri și nu veți vedea, căci inima acestui popor s-a împietrit. Au ajuns tari de urechi și au închis ochii, ca nu cumva să vadă cu ochii, să audă cu urechile și să înțeleagă cu inima, să se întoarcă la Dumnezeu și să-i vindec. Deci unor oameni le este dat să cunoască tainele împărăției, în timp ce altora nu le este dat. De ce? Este Dumnezeu părtinitor? Nu, nu este. Atunci de ce nu le dă la toți? Ce le lipsește acelora cărora nu le este dat să cunoască aceste lucruri? Și răspunsul este disponibilitatea de a face voia lui Dumnezeu. Unii sunt receptivi la cerințele adevărului, în timp ce alții rămân insensibili la apelurile Spiritului Sfânt. Având inima împietrită, aceștia din urmă aleg continuu să trăiască în întuneric și în ignoranță, înghizându-și singuri ușa harului lui Dumnezeu. Acum, termenul ăsta de disponibilitate este mai complex. Scriptura spune că nimeni nu poate veni la Dumnezeu decât dacă este atras de El. În același timp, Dumnezeu spune că eu v-am ales pe voi și nu voi pe mine, iar El ne-a ales după buna plăcere a voii sale. Biblia vorbește în mai multe locuri despre faptul că am fost predestinați să fim împreună cu Dumnezeu. Și că Dumnezeu ne-a cunoscut înainte de întemeierea lumii și ne-a ales. Nu datorită faptelor noastre sau a faptelor care urma să le facem după ce am primit credința, ci pentru că ne-a cunoscut și ne-a iubit. Și pe aceea pe care i-a hotărât mai dinainte sau predestinat, i-a și chemat prin darul credinței. Și pe aceea pe care i-a chemat, i-a considerat neprihăniți, adică justificați prin credința lor în Isus. Și pe aceea pe care i-a considerat justificați, i-a și glorificat. Apostolul Pavel o spune așa, ne-a rânduit mai dinainte după buna plăcere a voii sale. Implicația fiind că Dumnezeu nu a văzut niciun motiv exterior pentru care să fie ales pe un om și nu pe altul. În concluzie, aleșii au fost iubiți în mod liber, aleși în mod liber și răscumpărați în mod liber, chemați în mod liber, justificați în mod liber și vor fi glorificați în mod liber. Dacă Dumnezeu ar fi ales pe baza preștiinței credinței, credință care vine de la El, atunci ar fi știut că oamenii nu ar fi ales niciodată datorită păcătoșeniei lor. Omul se naște într-o asemenea stare încât nu îl va dori și nu îl va alege niciodată pe Dumnezeu. Așadar, este imposibil ca Dumnezeu să fi prevăzut alegerea omului. Dacă predestinarea este înțeleasă în sensul că Dumnezeu alege conform cu ceea ce știe că noi vom alege, Biblia se face vinovată de un limbaj fără sens. Scriptura spune despre natura lui Dumnezeu că este spirit și legile lui sunt spirituale și trebuie judecate spiritual. Cel care nu este născut din nou, adică omul neregenerat, nu poate și într-adevăr nu are cum să înțeleagă aceste lucruri. Iar cine nu înțelege și nu acceptă lucrurile simple despre Dumnezeu, nu are cum să le înțeleagă pe cele mai profunde. Păcatul pare să fie dulce de multe ori. Dacă nu ar fi așa, cine ar mai păcătui, nu? Și totuși este unul care este mai dulce ca toate celelalte. Este ca mierea. Și mă refer aici la relația intimă dintre un bărbat și o femeie. Dar de ce vorbește așa frumos despre acest subiect în Cântecul Cântecelor, compus de Solomon, și în alt loc îi numește păcătoși și desfrânați și imorali sexual pe cei care fac asta. Și spune cei imorali sexual și desfrânați nu vor intra în împărăția lui Dumnezeu. De ce ne-a dat Dumnezeu sexul dacă nu ne lasă să facem, nu? Deși în zilele noastre este ceva normal,
Dumnezeu și cuvântul Lui nu se schimbă. El a fost așa ieri, este așa azi și va rămâne așa pentru eternitate, pentru că El nu are un sfârșit al zilelor. Nu El trebuie să se muleze după noi și dorințele noastre, ci noi trebuie să ne supunem celor spuse de El. Asta dacă vrem să avem zile lungi și o viață binecuvântată pe timpul nostru aici. De asta spune, fugiți de imoralitatea sexuală. Orice alt păcat pe care îl face omul este un păcat săvârșit afară din trup. Dar cine comite imoralitate sexuală păcătuiește împotriva trupului său. Și zice, nu știți că trupul vostru este templul Spiritului Sfânt pe care îl aveți de la Dumnezeu. Pentru că trupul nu este pentru a vă satisface poftele carnale, ci pentru Hristos. Și spune, ați fost morți în păcatele voastre, dar ați fost răscumpărați. Nu cu lucruri pieritoare, cu aur sau argint, ci cu sângele scump al lui Hristos, mielul fără cusur și fără prihană. Și nu mai sunteți ai voștri, căci ați fost cumpărați cu un preț. Dumnezeu într-adevăr a creat sexul, dar așa cum legile lui sunt spirituale, așa și sexul este ceva spiritual. Iar când există o legătură spirituală între un bărbat și o femeie și cei doi sunt prin Hristos în Dumnezeu, atunci acel extaz va fi literalmente din altă lume. Dacă acest lucru nu este făcut în condițiile lui Dumnezeu, adică la timpul potrivit și cu persoana potrivită, atunci acele câteva clipe de bucurie ne vor lăsa un gol în sufletul nostru. Un gol care va fi foarte greu, dacă nu imposibil de umplut. Iar condiția lui Dumnezeu este căsătoria. La această întrebare este dificil de răspuns, pentru că Biblia nu afirmă nicăieri în mod explicit în ce moment Dumnezeu consideră că un cuplu este căsătorit. Totuși sunt 3 puncte de vedere întâlnite. Căsătoria în mod legal în fața autorităților, apoi un anumit fel de ceremonie de căsătorie și 3. Dumnezeu consideră că un cuplu este căsătorit în momentul în care căsătoria este consumată în actul sexual, în ordinea asta, la care spune și cei doi vor fi un singur trup. Adică nu mai sunt doi, ci vor fi un singur trup. Iar dacă aceste lucruri sunt împlinite și ne-am luat acest angajament în fața lui Dumnezeu, care este Tatăl nostru spiritual și Cel care binecuvântează căsătoria și pe cei doi, atunci citesc pe cineva când spun, Dumnezeu a creat sexul ca prin asta să gustăm un strop din paradisul pe care îl așteptăm. Dar, fără aceste lucruri, păcatul rămâne păcat. Adică nu se poate și cu sufletul în rai și cu un picior pe pământ. Vorba aia.